Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care v-ați născut cu soarele, ascendentul, dar și luna în scorpion. Să vedem așadar despre ce este vorba și pentru voi dedicat, pentru că luna noiembrie este una aglomerată. Începând întâi cu partea de astrologie, urmând ca mai apoi să vedem care este energia cărților de tarot. Pe 4 noiembrie, Saturn, lordul karmei, își reia mersul direct în semnul peștilor în casa voastră a cincea. Saturn este arhetipul care ne ajută să ne maturizăm, care da, ne pune limite, ne restricționează de multe ori în viață, atunci când lucrurile pe care le facem sau dorințele noastre nu au o structură solidă. Peștii sunt arhetipul iubirii necondiționate, al visării, al infinitului, al imaginației, al iluziilor, dar și al confuziei. Iar casa a cincea vorbește despre copiii noștri sau despre copilul interior, despre pasiune, creativitate, iubire, romanță, despre bucuria vieții, dar și despre riscuri, unde de asemenea îl avem pe Neptun. Neptun, care este planeta fără granițe, care ne arată nelimitarea, necondiționarea. Totul devine posibil, dar ne duce și înspre iluzii, către confuzie. În toate relațiile noastre de iubire sau în tot ceea ce ține de copiii noștri, de bucuria lor și de educarea acestora. Încă din martie, Saturn a fost în perioada de retrogradare și posibil voi aici să vă fi simțit restricționați sau să fi avut mici neplăceri în ceea ce ține de copiii voștri sau să nu îi fi putut ajuta așa cum v-ați dorit. Poate încă din martie încoace v-ați simțit triști, apăsați de griji pe care nu le puteați rezolva. Toate grijile lumii în spatele scorpionului, cam așa a fost povestea. Iată cum acum, când Saturn își reia mersul direct, spune: ai învățat lecția, ai înțeles ceea ce este solid în viața ta și drumul pe care tu trebuie să mergi pentru că este cel potrivit pentru tine. Ai înțeles ce înseamnă iubirea cu adevărat și unde poate tu te sacrifici inutil. Ai înțeles care este rana copilului tău interior și cum iubirea de sine te ajută și în relațiile tale de iubire din viața ta de adult? Dacă da, atunci Saturn va lăsa calea liberă pentru ca voi să puteți avea parte de iubirea necondiționată. Poate aduce pe cineva nou în viața voastră sau în această lună, mai mult ca oricând vă veți baza pe iubirea necondiționată, pe sprijinul necondiționat al copiilor voștri în cazul în care aveți nevoie. De ce? Pentru că voi cu casa a cincea în pești aveți tendința să zburdați, să vă faceți iluzii sau scenarii care de multe ori pot să nu fie în concordanță cu realitatea celor din jurul vostru. Fiecare dintre noi vede viața diferit. Drept urmare, Saturn spune aici: bucuria vieții tale nu depinde de nimeni altcineva. Ești direct responsabil de propria ta fericire. Pe 8 noiembrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, a stimei de sine, intră în semnul balanței în casa voastră a 12-a. Casa a 12-a vorbește despre izolare, despre restricții, despre sacrificiu, dar este și casa karmică transgenerațională a inconștientului colectiv. Este locul unde noi ne retragem când suntem obosiți pentru a ne vindeca. Este o casă unde se petrec lucrurile de care nu suntem conștienți. Venus este planeta iubirii, este o energie magnetică care atrage foarte ușor iubire, lucruri noi în viața noastră dacă stima noastră de sine este ridicată. Banii sunt legați de emoție, iar balanța este semnul relațiilor conștiente unul la unul. Cu partenerul de viață, cu ai noștri parteneri de afaceri, cu cei mai buni prieteni sau cu ai noștri clienți. Venus vă va aduce lumină și claritate în relații. Ce faci tu inconștient în relațiile tale, de vreme ce poate atragi același lucru de fiecare dată? Sau în ce relații te regăsești tu acum alături de cine? Pentru că uite, ai această provocare pe care o poți acum vindeca. Poți ieși din această provocare, poți ieși din această situație, dacă stima ta de sine este ridicată, dacă devii conștient de tine și de puterea ta fabuloasă de a avea tot ceea ce îți dorești. Pentru unii dintre voi poate însemna o iubire secretă care
să ajungă la finalitate. Pentru alții dintre voi, Venus aici vă spune, încetează să te mai sacrifici, încetează să te pui tu în locul celorlalți sau să faci tu munca pentru ei sau să iubești tu cât doi, pentru că dragostea implică doi oameni, nu doar unul. Iar pentru alții dintre voi, aveți niște planuri secrete despre cum să faceți mai mulți bani. Dacă aveți proiecte la care vreți să lucrați în această lună, este bine să le țineți pentru voi. Știți vorba aceea, vreau să reușesc, țin pentru mine ideile. De ce? Pentru că pe 10 noiembrie Mercur, planeta gândirii, a intelectului, a comunicării și a tranzacțiilor comerciale, a drumurilor pe distanțe scurte, se mută în Săgetător, în casa voastră a doua. Săgetătorul este arhetipul înțeleptului, cel care vede imaginea de ansamblu, care vrea să vadă întreg tabloul. Casa a doua este casa planetei Venus, a iubirii, a banilor, a lucrurilor pe care noi punem valoare, a resurselor materiale, a emoțiilor noastre. Iar Mercur, planeta care ne ajută să procesăm aceste informații, să gândim, să vorbim, să tranzacționăm. Vă vin idei noi despre cum să faceți mai mulți bani. Vă vin idei noi, planuri de lungă durată, cum să fac acum să-mi îmbunătățesc viața profesională, să-mi îmbunătățesc activitatea profesională, să devin mai stabil la nivel economic, la nivel financiar, pe viitor. Săgetătorul are și legătură cu legea, cu oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu noi. Aici devin din student-profesor. Unii dintre voi puteți fi promovați dacă sunteți profesori, să primiți o titularizare, să obțineți un grad mai mare. Pentru alții dintre voi aici puteți începe să comunicați cu companii pentru o nouă ofertă de serviciu, dar care să nu aibă sediul central în țara în care voi locuiți. În tot cazul, începeți să faceți niște drumuri pentru niște acțiuni care vă vor întoarce un rezultat imediat. 13 noiembrie avem parte de luna nouă în Scorpion în casa voastră întâi. O frumoasă lună nouă care spune, ăsta sunt eu și asta este puterea mea magnetică. Scorpionul este semnul vindecării, al regenerării, al transformării. Ceva trebuie să plece pentru ca altceva să ia naștere. Moarte și renaștere. O lună nouă spune intenții noi. Mă schimb. Sufletul meu vrea schimbare. Sufletul meu vrea altceva. Vreau să mă aliniez cu sensul vieții mele. Mă trezesc din visare cu Saturn în casa cincea în pești. Mă maturizez și ies din povestea aceasta a traumei copilului interior pentru că o înțeleg și o vindec și îmi schimb viața. O iau de la început. Iar ceilalți vor fi magnetic atrași de puterea mea interioară. Îmi vor căuta sfatul, îmi vor căuta compania pentru că voi emana o energie profundă și intensă. Mai departe, pe 22 noiembrie, Soarele intră în Săgetător în casa a doua, pe 24 noiembrie, Marte intră în Săgetător în casa a doua, în casa banilor, a stimei de sine și a bunurilor mele, a resurselor mele materiale. Soarele vine cu energie, cu dinamism, cu optimism în zona aceasta a iubirii, în zona aceasta a lucrurilor care pot fi realizabile, a forței, a vitalității. Marte este planeta acțiunii care vine și cu pasiune. Nu mă las până ce nu obțin ce contracte noi sau un serviciu nou care să-mi facă plăcere, unde să simt că am creștere financiară, dar și personală, de unde să evoluez. Pentru alții dintre voi poate aduce aici o concluzie, o finalitate într-o chestiune legală pe care o aveți acum în dezbatere. Și nu în ultimul rând, în opoziție, pe 27 avem luna plină din gemeni din casa voastră a 8-a. Iată cum această axă a metafizicii, a resurselor financiare, este activată pentru voi. Axa banilor. De această dată banii celuilalt. Casa 8-a vorbește despre banii celuilalt, despre resursele împărtășite, despre putere, despre siguranță, intimitate, despre pensie alimentară, despre asigurări, dar și despre putere, despre psihologie, despre fricile mele, care acum ies la suprafață, este o casă karmică. Gemenii sunt guvernați de Mercur, care se regăsește în opoziție în casa voastră a doua, și vorbește despre modul în care comunic, despre tranzacții, despre cum gândesc, despre ce comercializez, ce pot începe acum. Pentru unii dintre voi aici, o lună plină poate aduce o finalitate, o concluzie sau oportunitatea să corectați acțiunile din ultimele 6 luni. Poate însemna după cum urmează, divorț, partaj, resurse împărtășite, fiecare o ia pe drumul său.
Pentru alții dintre voi, puterea. Puterea să semnați noi contracte, puterea să vă ridicați în picioare și să deveniți independenți financiar. Să scăpați de frica banilor, să scăpați de frica de sărăcie, de frica zilei de mâine, să vă redobândiți puterea magnetică de a face lucrurile, să vă redobândiți puterea magnetică intelectuală, pentru că undeva, cumva, aici se poate activa o rană de umilință. Unde nu am fost împuternicit sau unde am fost eu devalorizat. Această lună pentru voi, dragii mei scorpioni, va fi despre mă trezesc la realitate, mă maturizez și îmi port singur de grijă. O nouă iubire se poate naște aici pentru voi, poate apărea cineva stabil de această dată în viața voastră. Vă puteți împăca cu cineva din trecutul vostru, însă această lună plină spune mai degrabă este timpul să te eliberezi. Să dai drumul lucrurilor care nu mai funcționează tocmai pentru că luna plină aduce claritate. Ceva ce nu era înainte știut, acum devine vizibil. Misterul dispare și îmi este clar ce am de făcut în viața mea pentru a fi fericit. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună noiembrie minunată și să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Noiembrie, Scorpion. La mulți ani tuturor, să fiți sănătoși și iubiți. Sextilul. Veți avea parte de oameni în jurul vostru care vă ajută. Luna aceasta va fi, pentru că sunteți în energia voastră, una foarte lină, unde veți avea putere, vitalitate și dinamism. Optimism să duceți la bun sfârșit tot ceea ce începeți. Alții dintre voi puteți avea parte de o reușită, de ceva la care ați lucrat de multă vreme sau niște planuri care au fost începute inițial, acum să se concretizeze. Și avem energia masculină Yang. Voi nu sunteți un semn masculin, dar aici avem următoarele semne. Berbec, gemeni, leu, balanță, săgetător și vărsător. Poate aveți legătură cu unul dintre aceste semne. Sau aici vi se spune că trebuie să fiți proactivi, nu într-o stare pasivă ca până acum, să am senzația că viața mi se întâmplă, ci să fac eu viața să se întâmple pentru mine. Să încep să mă mișc în direcția pe care mi-o doresc. Vreau fericire, acționez în această direcție. Avem aici un frumos semn al soarelui și un copac. Cu sănătatea vă veți simți mai bine, veți fi mai dinamici, mai puternici. Corpul vostru vă va susține mai mult în această lună, în tot ceea ce aveți de făcut. Lucrurile vor fi, să știți, mai clare pentru voi. Mai departe, Scorpion, noiembrie. Avem biciul. Disconfort emoțional, furie. Abuz, durere care iese la suprafață și se transformă, tensiune, ceartă, ce fac repetitiv și nu îmi dau seama, găsesc în mine forța să fac aceste lucruri și să știți că mai este aici sex sălbatic. Cu luna plină din gemeni acolo vorbiți despre niște subiecte tabu sau vedeți de ce anume vă atrage un anume personal din viața voastră, mai ales în această zonă pasională, pentru că această casă a opta are legătură cu sexualitatea, liberul arbitru. Ceva se întâmplă în relațiile mele, ceva se întâmplă în această zonă sexuală sau eu sunt în energie masculină și alerg după cineva, devin din pradă prădător. Încercați să vedeți că rolurile acestea schimbate duc de fapt la triada victimă, atacator, salvator și intrați într-un cerc vicios. Deci este o lună foarte bună pentru ca voi să hotărâți acum ce vreți să faceți cu viața voastră, să puneți stop unei anume provocări, unei anume situații cu care v-ați tot confruntat încă din martie încoace. Avem vinul și numărul 4, aici avem numărul 11. Tot ceea ce începeți voi acum se va reflecta în casa vărsătorului, adică în viitorul meu, idealurile mele înalte, grupurile sociale din care fac parte, oamenii pe care îi pot avea alături. Iar numărul 4 vorbește despre casa a patra, pentru că iau decizii în funcție de părinții mei, pentru că iau decizii în funcție de trecutul meu, arborele meu genealogic, pentru că iau decizii în funcție de traumele, de karma familiei și nu sunt conștient de mine însumi sau însămi. Iar vinul este un lichid informat, o travă pentru conștiința omului. Pe de altă parte, avem aici următoarea idee. Moștenire de familie, alchimie, transformare, reparăm ceva și maturitate. Exact ca un vin bun, cum s-ar spune. Avem din nou aici 11.
11 și 11. Pentru foarte mulți dintre voi, această lună este pentru trezire spirituală, pentru conștientizare profundă. Ce am preluat eu din familia mea și repet acum? Pentru că undeva am preluat aceste lucruri. Poate nu le reproduc unul la unul ca ai mei părinți sau ca ai mei formatori, dar reproduc. Și este o lună în care să vă recăpătați puterea. Și avem cartea numărul 26 și numărul 10. Lucruri care au fost ascunse, misterul, filosofia, intelectul, cunoașterea, educația, secrete și autorul. Sunt autorul vieții mele, deschid un nou capitol în viața mea, 8, numărul lui Saturn, pentru că acum pot, pentru că acum am devenit conștient, pentru că acum decid eu cine rămâne în viața mea și cine pleacă. Decid eu în ce investesc energia în această lună. Conștientizați niște lucruri foarte puternice. Cunoașterea este putere, iar luna plină în casa 8-a a sexualității, a puterii, a psihologiei, a misterului, a subiectelor tabu, în această lună aprinde lumina și spune, știi, trebuie să stăm de vorbă. Am ajuns la o concluzie. Asta se va întâmpla. Și ultimul mesaj oracol. Avem regele de spade sau energia balanței cu Venus în casa 12-a, pentru că eu consider că nu suntem într-o poziție de egalitate, pentru că eu consider că deși am dat totul, mă sacrific, sau pentru că eu consider că acum este timpul să-ți spun ce simt. Unii dintre voi s-ar putea să aveți parte de un admirator secret, de o iubire secretă, după cum am spus, cineva să se fi îndrăgostit de voi și în această lună să aibă curajul să vă spună, sau să apară în viața voastră o iubire profundă, o iubire care vă transformă, o iubire alături de care să aveți puterea să vă vindecați și să vă transformați. Este o lună foarte puternică, energetic, dar voi sunteți puternici și puteți face față, este sezonul vostru. Soarele în Scorpion, uite, în aspecte favorabile, cum Vărsătorul. Planuri noi de viitor se nasc aici sau ce începeți voi acum, să știți că va dura, mai ales în zona balanței, pentru că în balanță se regăsește nodul sud, unde intră Venus și toate relațiile karmice, toate relațiile care nu au o bază solidă, care sunt construite din visare, din traumă, din proiecții personale, se destramă. Pe de altă parte, în momentul în care se produce luna nouă la voi în casa întâi, în opoziție se va regăsi planeta Uranus. Vedeți element de aer care vorbește despre Vărsător, este guvernatorul Vărsătorului. Și luna nouă din Scorpion va face o conjuncție cu Soarele și cu Marte, care la momentul respectiv se vor găsi în casa întâi la voi în Scorpion. Cine sunt eu? Unde mi-am dat eu puterea? Unde trăiesc eu și tânjesc după atenția celorlalți? Unde am această energie puternică sau îmi impun eu voința pentru că nu am avut o voce până acum, pentru că nu am putut articula ce îmi doresc, pentru că am fost într-o stare de sacrificiu, într-o zonă de sacrificiu, pentru că am fost într-o luptă pentru putere toată viața. Uranus vine cu surprize, cu evenimente neașteptate, unde fix în opoziție în casa a 7-a, unde voi aveți Taurul. Stima de sine, guvernatoarea casei a 7-a, Venus, se va regăsi în casa a 12-a. Nu sunt conștient de ce se petrece în relația mea de lungă durată sau este momentul să iau o hotărâre. Pe unii dintre voi s-ar putea să vă surprindă partenerul și să vină să zică, cred că între noi lucrurile s-au terminat în cazul în care sunteți căsătoriți, sau să vină o propunere din partea lor de divorț. Pentru alții dintre voi să vă surprindă partenerul că acum în sfârșit își asumă responsabilitatea în relația voastră. Să fie mai prezent, să fie mai iubitor. La nivel de relații avem 5-5, schimbare, schimbare. Conflicte interioare, conflicte mentale. Avem 5 de spade, 5 de cupe, magicianul și 3 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, este momentul să lăsați deoparte traumele trecutului, relațiile din trecut după care încă tânjiți, relațiile din trecut care v-au marcat și să înțelegeți că acele au declanșat în voi o rană, o proiecție, o durere care trebuie vindecată și alchimizată și că au fost, de fapt, aliații voștri pentru ca voi, prin relația cu ceilalți, să conștientizați ce aveți de lucrat, să conștientizați ce aveți de vindecat și să vă întâlniți omul potrivit în funcție de rezonanța voastră. În această lună puteți manifesta pe cineva nou în viața voastră cu care să începeți o relație de lungă durată pentru că Saturn vă permite, intră în mers direct în pești.
Cei care sunteți în relații de lungă durată aici, este sus, jos, sus, jos. Veșnic nemulțumiți, veșnic puși pe harță. Sau există aici un conflict, o luptă pentru putere, dar este și cu tristețe. Chiar dacă vă certați, voi și partenerii voștri, nu există fericire, adică nu are nimeni nimic de câștigat. Iar în această lună puteți să conștientizați aceste lucruri, că poate se ceartă de fapt copiii voștri interiori răniți sau formatorii voștri cu formatorii lor și că de fapt voi aveți alături de voi omul potrivit cu care să evoluați, alături de care să evoluați și să aveți o viață bună împreună. Pentru alții dintre voi, dacă aveați provocări în zona aceasta financiară, în această lună veți vedea o schimbare. Veți face niște planuri care dau roade. Și voi și partenerii voștri. Voi prin casa a doua, partenerii voștri prin casa a opta. Hai să facem ceva, pentru că așa nu se mai poate și veți avea șanse aici să reușiți ceea ce vă propuneți. Iar pentru cei care sunteți aici în perioada de separare, unora dintre voi vi se spune, este timpul să ți-ai rămas bun. Pentru că acolo plânge în tine neputința. Nu dorința de a fi cu omul respectiv, ci trauma de umilință, trauma de abandon, trauma de a nu putea să faci tu lucrurile, de a nu fi în control. Însă uite, în fața ta te așteaptă o viață bună. O viață care are pentru tine multe bune de oferit, dar tu le manifesti. Schimbă-ți punctul de vedere și s-ar putea să fii mai fericit ca niciodată. Altora dintre voi vi se spune aici că omul la care vă gândiți voi acum traversează niște lucruri karmice și în această lună va deveni conștient de sine și de voi și are curajul să facă niște lucruri pe care înainte nu avea curaj să le facă și să vină către voi să spună, bun, acum am înțeles, hai să vedem ce avem de făcut, să reparăm și să continuăm. 5 de cupe, 5 de spade. Vedeți că unii dintre voi care sunteți singuri și văduvi, ați rămas prinși în trecut, toată stima, toată iubirea, asta nu se schimbă niciodată, însă de aceea nu puteți avansa, pentru că sunteți încă legați de viețile voastre anterioare și puteți avea parte de o nouă relație și de iubire. Avem justiția, foarte multe, vedeți și aici și aici. Aici. Numărul 11, portal, alegerea ta. Foarte mulți dintre voi veți închide karme în această lună, este karmă pe relație, cei care sunteți singuri. Este momentul să vă eliberați din convingerile acestea, vedeți, karmice, mai ales dacă sunteți văduvi sau de relațiile dinainte care au fost karmice și să mergeți înainte unde vă așteaptă ceva mai bun, stabil, o iubire nouă. Cei care sunteți în relații, sunteți în relații karmice, în acestea stabile pe care le aveți voi, dar care vă ajută să evoluați și să învățați. Nu înseamnă neapărat divorț. Justiția aici pentru unii poate însemna divorț, iar pentru alții înseamnă închiderea karmelor, conștientizarea și mergem mai departe împreună pentru că suntem o forță. Divorț? Sau ne trezim și mergem mai departe împreună pentru că suntem o forță? Alegerea vă aparține. Iar cei care sunteți în separare, ați avut parte de cineva karmic acolo și atât voi cât și partenerul vostru acum traversați perioade karmice pe care le veți închide fiecare după cum ați învățat, fiecare după cum percepeți realitatea, fiecare după cum reușiți să vă vindecați. Este o lună în care puteți să vă schimbați viața cu luna nouă din Scorpion. Această lună nouă în Scorpion se mai repetă la anul pe vremea asta, deci este un ciclu de un an aici, pentru toată lumea, peste magiciana a apărut regina de cupe. Iubirea plutește în aer. O simțiți? Asta este luna voastră a Scorpionului. Puteți manifesta adevărata iubire în această lună în viața voastră sau iubire. Iubirea aceea care să includă respect, stimă de sine, parteneriat, coechipier, egalul meu, omul pe care să mă pot baza. Pentru absolut toată lumea în această lună, aceasta este energia și potențialul cel mai apropiat de manifestare, cei singuri, să întâlniți pe cineva cu care să începeți o relație stabilă de iubire. Pentru cei care sunteți în relații deja, să vă dați seama că vă iubiți sau dacă vă mai iubiți. Dacă vă mai iubiți, să fiți mai puternici ca oricând. Dacă nu vă mai iubiți, justiția, divorțul. Iar pentru cei care sunteți în separare, această relație karmică vă învață să vă iubiți pe voi înșivă, pentru că nu o faceți. În consecință, când iubirea de sine este acolo, când stima de sine vă crește, când voi vă dați seama
cât ați sacrificat și că v-ați sacrificat, apare cineva nou în viața voastră. Iar pentru alții dintre voi, înapoi, partenerul cu care încă mai aveți un contract spiritual, nu karmic, ci doar spiritual, evolutiv. Iar pentru 3 de monede aici, spunem felul următor. Venus în balanță în casa 12-a. Cei care sunteți singuri, un admirator secret, care va avea curaj în această lună să înceapă să își dezvăluie identitatea. Cei care sunteți în relații stabile, aici sunt secrete. Aici sunt secrete între voi și în această lună puteți să le aduceți în lumina reflectorului prin luna plină din gemeni din casa a 8-a. Să vorbiți cu sinceritate unul cu celălalt. Pentru că este un punct de cotitură, este o răscruce de drumuri. Ce facem de acum înainte? Dacă nu, aceste secrete vor sabota în continuare relația și voi o veți cataloga ca a fi nefericită. Nu merge, nu merge, nu merge. Și la anul pe vremea asta la fel veți spune, nu merge. Este o relație care vă testează limitele, dar vă și ajută să vă învingeți fricile. Iar pentru alții dintre voi veți descoperi că de fapt vă iubiți și că sunteți împreună o forță. Iar pentru cei care sunteți separați, veți afla niște noutăți în ceea ce îi privește pe cei de care v-ați separat. Veți înțelege dacă mai are sens să rămâneți prinși în această poveste sau nu. 4 de cupe. 4 de cupe spune, eu sunt premiul, dar nimeni nu mă vede. În această lună veți fi văzuți. Pentru cei care sunteți singuri, atenție, v-am spus că s-ar putea să fiți foarte puternici așa și cineva să vrea să se apropie de voi, dar să nu poată, să vă simte energia de la distanță și energia nu minte. Voi să fiți apăsați de grijile voastre și această persoană să zică, nu pare interesată. Aveți pe cineva aici, un admirator secret sau cineva poate apărea, dar n-are loc să se manifeste în viața voastră pentru că voi îi blocați cu energia voastră. Pentru cei care sunteți în relațiile de lungă durată, în relațiile stabile, aici voi aveți un secret care, dacă iese în lumină, vă temeți că nu veți mai putea continua. Sinceritatea, să știți că este utilă în această lună sau în acest context, pentru că oricum Saturn va dărâma toate relațiile care nu au o bază solidă și mai bine este în controlul vostru ce spuneți, cum spuneți, decât să fiți surprinși. Amintiți-vă că Uranus vă stă în casa 7-a în Taur și zguduie cu tremură să nu apară surprize neplăcute. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vedeți, voi sunteți ok, voi ați oferit iubire, dar persoanele la care vă gândiți voi acum nu v-au văzut. N-au văzut bucuria, n-au văzut iubirea. Au problemele și lecțiile lor karmice de învățat și în acest moment se uită către acelea, sunt prinși în karme, sunt prinși în provocări care îi ajută să evolueze. Vi se spune, tu poți să manifesti altceva mai bun. Concentrează-te pe viața ta, pe casa ta, familia ta, serviciul tău, pentru că cine știe ce ne rezervă viitorul. Scorpion, noiembrie, am vrut asta să se întoarcă. Timp divin, sincronicitate, aliniere divină. Care spune așa, în felul următor. Nu a fost sincronizare, nu ați fost aliniați sau timpul perfect. Cineva vă așteaptă. Aici va fi chestiune de percepție. Unii dintre voi, dacă ați trăit povești de iubire și nu știu, ați fost prinși în altă poveste, în trio amoros, așa a trebuit să fie pentru ca voi să învățați din asta. Pentru alții dintre voi, acum este momentul, se dă startul liniei temporale în care să vă puteți alinia, să vă puteți iubi cu sufletul vostru pereche potrivit, pentru că avem mai multe. Veți vedea că în zona aceasta a relațiilor se vor întâmpla foarte multe lucruri în această lună, evident dacă le permiteți și sunteți deschiși către vindecare, altfel trece viața pe lângă noi și o numim destin, și veți vedea schimbări în zona relațiilor. Dar vi se cere, vi se recomandă, energia vă spune că în această lună aveți putere să schimbați în zona relațiilor tot ceea ce v-a necăjit în ultima vreme. Și aici avem adicție, atașamente toxice, alcool, obsesii. Unii dintre voi ați fost prinși în relații karmice de codependență care v-au stârnit la nivel de obsesie, din care nu vă puteați desprinde, nu vă puteați dezlega și nu înțelegeați de ce. Pentru că trebuie să lucrați la atașament. Iubirea nu doare, iubirea este lină, iubirea este ușoară, pentru iubire nu luptăm, iubirea vine de la sine. Sau alții dintre voi,
aveți acolo, există secrete legate de această adicție, obsesie și trebuie discutate pentru că altfel persistă și macină la rădăcină, macină baza. Iar Saturn va dărma totul. Uranus este turnul în casa 7. La nivel de plan material, nu văd drumul în viață, nu știu cine sunt, nu știu ce vreau. Avem turnul, regele de pâte, roata destinului și regele de cupe. La nivel de plan material, uite, depind de partenerul meu sau de partenera mea, cumva. Nu știu ce vreau, depind de ceilalți sau tot timpul ceilalți au decis pentru mine sau am o pasiune pe care vreau să o urmez, dar nu am curaj. Unii dintre voi finalizați ceva în această zonă financiară și începeți altceva. Și aici este o karmă a banilor. Dar este o lecție karmică care are legătură cu al vostru curaj, cu devalorizarea, cu cât de mult credeți voi că meritați în această viață. Saturn acolo în casa 5-a spune, te bucuri? Da, nu, depinde ce răspundem. Ei, cât crezi că meriți, atât primești. Pentru alții dintre voi veți avea o alegere de făcut, dacă să rămâneți la locul actual de muncă sau să vă găsiți ceva mai bun, mai plăcut, mai lejer, să vă bucure, să vă facă plăcere să mergeți la locul de muncă. Este o energie bună aici, să știți. Turnul acesta intervine atunci când noi nu schimbăm nimic acolo, doar ne plângem. Ce încheiați cu turnul? Uite, împărăteasa, lipsa banilor. Se încheie o perioadă de austeritate, o perioadă în care lucrurile n-au mers bine și puteți începe ceva. Alții dintre voi să lucrați pe cont propriu antreprenoriat, dar vă este teamă, aveți frici. Cum găsesc eu contracte, spune luna plină din casa a 8-a din Gemeni. Unde găsesc eu și cum fac? Că totul trebuie să fie aliniat la secolul 21. Nu mă pricep la tehnologie, nu mă pricep la nimic. Voi începeți, că vedeți pe drum, vi se arată calea. Alții dintre voi încheiați un credit sau faceți o împărțire a banilor, a resurselor financiare. Regele de bâte clarifică regele de bâte. Asta înseamnă în felul următor. Mai mult curaj, dar atenție să nu vă impuneți prea mult voința. Atenție aici, este un orgoliu, este ceva. Sau luați energia regelui de bâte și mergeți după obiectivul dorit în zona aceasta financiară pentru că reușiți în această lună. Roata, 9 de spade, v-am spus, nu știu ce vreau, în această lună veți vedea, nu mi-ajung banii. Banii sunt strânși legați de emoțiile noastre și de stima de sine. Cu Venus în balanță în casa 12-a, nu că ceilalți nu vă văd, nu vă vedeți voi, treceți prin oglindă și nu vă vedeți voi. Și regele de cupe are nebunul, un început, ceva neașteptat apare pentru viitorul vostru, cu Venus în balanță acolo. Cineva neașteptat, cineva din trecutul vostru. Vă propune un parteneriat. Vă propune o idee de afacere sau puteți să vă întoarceți la profesia voastră inițială, la ceva ce ați studiat, la ceva ce v-ați dorit voi în copilărie. Aveți un început aici. Să facem economie. Vedeți, asta este problema cu banii. Țin prea tare de ei. Banii trebuie să circule. Sunt prea atașat emoțional de ideea de a avea bani sau de nu a avea bani. Eliberați-vă de acest atașament și de această obsesie, de frici, pentru că asta spune în casa 8-a, luna plină din Gemeni și veți avea bani. Gemenii sunt tranzacții. De câte ori cheltui, mă uit în portofel să văd că am rămas fără. Acolo trebuie pusă încredere că vin alții. De unde îi dau pe ăștia? Vin alții înapoi la mine, banii se întorc la mine, banii vin ușor, banii se întorc la mine, banii vin ușor. Și în zona emoțională sau medicală avem 10 de bâte, cavalerul de bâte, faetonul și regele de monede. În zona emoțională aici vă frustrează foarte tare că nu vă puteți mișca, nu puteți să vă mișcați singuri. Unii dintre voi s-ar putea să aveți provocări cu mersul, cu coloana, cu probleme, cu picioarele, cu deplasarea. Dar în această lună veți găsi o cale să mergeți undeva, să discutați cu cineva sau să vedeți cum că s-ar putea să fie toate acestea legate de tata sau de energia masculină din viața voastră care va influența cel mai tare. Pentru alții dintre voi, atenție la stomac, atenție la coloană, atenție la digestie. Aveți provocări cu digestia, probleme cu stomacul, arsuri sau cum le spune la stomac, gastrită, ulcer,
provocări cu stabilitatea, cu energia paternă sau cu energia masculină din viața voastră. Ori pentru că ați fost foarte mult timp în energie masculină în viața voastră, ori pentru că nu ați avut un exemplu, un model de energie masculină pe care să îl urmați. Pentru alții dintre voi aici, aveți o provocare la nivel de pasiune, vă consumați. Fie aveți pe cineva și sunteți căsătoriți, fie partenerii voștri au avut ceva de genul acesta și erau căsătoriți cu voi, este ceva aici cu o idilă ascunsă, cu relații știute doar de noi, cu iubiri secrete. Acestea, dacă nu sunt ceea ce trebuie, vor fi dizolvate de Saturn. Nu spun eu, n-am inventat eu jocul. Pentru alții dintre voi, vă eliberați de o provocare, vi se deblochează creativitatea. Veți merge înainte, către stabilitate, către bani, către reușită. Luna nouă din Scorpion. În sfârșit strălucesc, în sfârșit știu cine sunt, intru aici și toată lumea mă ascultă. Lumea îmi este la picioare. Într-un sens bun, evident. Avem luna aprilie, un berbec cu un început. Încep ceva nou pe cont propriu sau îmi revin la nivel financiar sau trebuie să fac ceva, să mă mișc. În primul rând, trebuie să fac mișcare. Berbecul mișcă, este semn cardinal de foc. Pentru alții dintre voi, să folosiți alimente sau suplimente alimentare care să vă ajute să se diminueze inflamația din corp. Aveți inflamație în corp. Reduceți inflamația cu ajutorul piperului caen, cu ajutorul uleiului de ricin, cu ajutorul ghimbirului, al turmericului. Și să intri în puterea ta, pentru că ceea ce ai tu în interior se reflectă și tu nu ești conștient de aceste lucruri. Și atunci trăiești viața pe care o trăiești și spui că este destin. Nu este destin. Destinul îl facem cu mâna noastră, iar pentru voi această lună noiembrie dă startul unei noi vieți. Un nou capitol divin din viața voastră, care poate fi abundent, prosper. Să fiți propriul vostru stăpân. Minte limpede și mult curaj. Talismanele. Aveți nevoie să vă relaxați un pic, sunteți foarte tensionați, foarte stresați, uite, provocări cu stomacul, inflamații sau inflamații în corp de tot felul, atenție la gluten, atenție la alimente care vă inflamează. Pentru alții dintre voi se schimbă o situație, vedeți, depășiți o situație cu brio, veți absolvi ceva, fie sunteți absolviți de o vină, sunteți iertați, fie partenerii voștri vă cer vouă iertare. Nu ești tu, sunt eu. Ceva de genul acesta se va întâmpla, dar va fi cu bucurie. Veți reuși să scăpați de o tensiune, de ceva ce v-a chinuit sufletul. Vă eliberați de o durere. Tu ești raza mea de soare și alături de tine sunt. Sau sănătatea voastră va fi puternic restaurată. Vă veți simți mai bine cu soarele aici în semnul vostru. Ceva crește în această lună. Intuiția voastră. Pentru unii dintre voi a dat greș în ultima perioadă sau este necesar să vă realiniați la intuiția voastră, să tăiați din viața voastră, de pe harta vieții voastre, ce nu funcționează pentru că vă roade pe interior. Socotel care dau bine, vedeți? Saturn în pește acolo. Vreau să încep, vreau să fac. Nu pot, dar nu înțeleg de ce. Sunt pierdut în mintea mea, în iluzia mea, în proiecția mea. Saturn vine și spune, vrei să reușești? Trebuie să muncești, să acționezi, 2 plus 2 egal 4, să construiești prin munca ta. Un cerc care se închide și o iubire secretă pe care o aveți. Cineva prinde curaj să vă spună ce simte pentru voi? Aici avem înaltul preot. Înaltul preot este cartea Taurului, Uranus din casa 7-a. O surpriză. Ceva vine către voi să închidă cercul. Se întâmplă ceva ce voi nu aveți curaj în relațiile voastre, un atașament. Vă vindecați de un atașament, vă vindecați de o convingere, vă vindecați de un program vechi. Aici avem în alta preoteasă. Iese la suprafață un adevăr. Fie este timpul să-l dezvăluiți voi, fie cineva vă dezvăluie o informație, aflați un adevăr. Vă eliberați, scăpați de o povară de pe suflet. În sfârșit aud ceea ce voiam sau în sfârșit aflu ceea ce voiam să știu. Atenție și la dulciuri, și la gluten, și la colon iritabil.
Veți vedea că această lună vă va face să vă simțiți mai bine. Uite, abundență. Încercați să nu mai stați stresați în zona financiară. Aici avem un cățeluș. Parteneri, prieteni buni sau oameni care sunt acolo pentru voi, fie vreme bună, fie vreme rea, cu care sau alături de care ați trecut prin multe, dar aveți un sens împreună. Aveți un rost, aveți o direcție în viață. Înlăturați din viața voastră trecutul sau fiți cu băgare de seamă că unii dintre voi tot repetați istoria, vă împărtiți în cerc. Uite, și are legătură cu copilăria voastră. Și aici ghinda spune glanda pineală, mă trezesc, văd cu claritate acum ce fac. Este timpul să mă trezesc și să pornesc pe un alt drum. Bucurie. Aici aveți animale de companie. Poate voi v-ați simțit așa conduși de cineva sau înlesă, restricționați. În această lună vă puteți elibera. Avem aici mărul, mărul cunoașterii. Vedeți, cunoașterea este putere. Aveți experiență să o luați de la început. Pentru alții dintre voi puteți adopta un animal de companie. Avem numărul 2 și 4. Șase. Înalta preoteasă și 4 împăratul. Un secret care iese la suprafață. Dar aveți, să aveți curajul să-l spuneți sau aflați un secret pentru că acum puteți să-l duceți. Sau în sfârșit viața voastră se rezolvă în casa a doua. Inițiala F, Q, W, B și S. Aici cineva mai are ceva de spus, mai are ceva de adăugat. Sau întotdeauna există încă ceva în plus. Vă scapă din vedere întregul tablou. În centru al țării sau Sibiul. Dar nu neapărat. Veți elimina din viața voastră multă neplăcere în această lună. Alții dintre voi aveți parte de o trezire spirituală. Alții dintre voi veți avea o lună fantastică, fabuloasă. Alții dintre voi trebuie să mergeți mai departe. Exact așa. Este timpul să mergi mai departe. Iar alții dintre voi vedeți ceva pe mediile de socializare. Oricineva vă abordează acolo, ori dați bloc cuiva de acolo sau cineva vă poate debloca în această lună. Eu vă mulțumesc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți iubiți sănătoși, la mulți ani încă o dată și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!